Seara bună, dragilor! Mă bucur să ne reîntâlnim. Acum, când noaptea își aprinde luminile, așezați-vă comod, uitați de grijile zilei, priviți cerul, căci e momentul când luna ne spune povești. Dragilor, azi am să vă surprind, poate, dar simt nevoia să vă vorbesc despre mine. Nu vă speriați, nu despre unde, cum, când sau de ce m-am născut. Nu, asta o să fie doar o părticică, cea care a început acum câteva luni doar, anul trecut, când l-am sfătuit pe fiul meu cel mare să încerce să-și facă un canal YouTube. El e un tip foarte jovial, haios, care, credeam eu, ar fi avut ce să spună. Ca toți tinerii de azi, e la curent cu tehnologia, vorbește engleză foarte bine și e pasionat de jocuri video. De ce să nu îmbine plăcutul cu utilul? El nu m-a contrazis ca de obicei, a zis da, mamă. Dar tot ca de obicei m-a tot dus cu vorba. Sigur fac. Săptămâna asta. Uite, marți. Am puțină treabă, cred că duminică. Desigur mâine. Iar în final mi-a mărturisit că el ar face, dar e complicat. În plus, are și emoții și vocea nu-i sună prea bine pe înregistrări. Și, mamă, e greu să-ți faci loc în lumea YouTube-ului. Tu crezi că e atât de simplu? Și atunci eu i-am zis, mie nu mi se pare atât de complicat. Dacă vrei, hai măcar o încercare. Iar el și-a pierdut răbdarea, cred. S-a uitat un pic în ochii mei, a ezitat și apoi mi-a spus, da, așa crezi tu? Păi hai, atunci arată-mi tu. Pune câteva videouri și vezi cât e de simplu. Și, dragilor, de la această discuție puțin în contradictoriu, a început toată povestea lunii. M-am gândit ceva timp. Despre ce să vorbesc? Cu limbile străine stau prost, sunt chiar antitalent. La mine engleza, franceza, când le vorbesc, tot a română sună. Trebuie să fie ceva ce mă pasionează, mi-am zis. Mai nou, de când am privilegiul de a avea mult timp la dispoziție, am început să încerc rețete de prăjituri. Înainte nu mă pasiona domeniul. Mama soacră era cea care ne răsfăța cu niște plăcinte sau gogoși sau multe dulciuri la gustul cărora fiul meu, al doilea fiu, încă se mai gândește. Dar dumneei nu mai e printre noi. Între timp am învățat și eu să prăjituresc. Rezultatul? Toți cei din casă am câștigat câteva kilograme și nu puține. Cred că încercam mai degrabă rețetele noi ca pe o provocare, ca să văd. Hai, îmi reușesc? Satisfacția era când ieșeau, desigur. Dar am renunțat peste ceva timp, din motive evidente. Să fie oare canalul cu rețete diverse, mi-am zis, să fac niște rețete românești sau internaționale. Dar există deja câteva persoane care sunt foarte talentate în ceea ce fac. Nu văd ce aș mai putea eu aduce în plus sau special. Hai, un canal despre grădinărit. Ador natura, iubesc să văd cum din sămânța pusă de mine răsar apoi niște plântuțe timide, floarea soarelui sau preferatele mele, cele aromate. Eu nu fac griji dacă mă pot murdări, oricum îmi place contactul cu pământul, iar în jurul meu să fie albine și viespi și fluturi, păsările, bineînțeles, ciripesc, e superb. Ar fi o idee, dar apoi mi-am amintit. Ce iubesc eu mai mult și mai mult? Văzând numele canalului, voi ați ghicit deja. Iubesc să citesc, să ascult și să spun povești. De orice fel. Pentru mine, multe pot fi considerate povești. Romanele, povești mai lungi. Cele polițiste, povești cu crime. Biografiile, povești despre oameni și destine. Istoria, de când e lumea, ne spune tot povești. Și aș putea continua. Voi ați înțeles. Eu m-am născut în lumea cenușie a epocii comuniste și vremea
și viața era dificilă atunci. Părinții noștri se luptau să ne pună pe masă ceva, chiar și pâinea cea de toate zilele. Era complicat să ne cumpere haine sau chiar o pereche de tenis chinezești. Bani avea toată lumea, dar stăteau cu ei în buzunar, că nu se găseau produse. Multe se vindeau pe sub mână. Iar noi, adolescenți la vremea aceea, eram mai puțin îngrijorați ca ei. Așa era lumea în care ne-am născut, în care am deschis ochii. Și eram obișnuiți. Trăiam în ea. Mergeam la școală de luni până sâmbătă. Nu ni se părea greu și nici mult. Stăteam la cozi, la portocale sau la unt sau la carne. Iar între timp ne jucam. Ni știam cu toții, crescuseră în același cartier muncitoresc. Eu îmi luam adesea cu mine și câte o carte. Chiar și la școală, în pauză o deschideam, când eram nerăbdătoare să aflu sfârșitul vreunui capitol sau în orele care mă cam plictiseau. Seara, în camera mea pe furiș, cu o lanternă, când generalul, mama, adică mă soma să sting lumina, eu desigur citeam. În metrou, apoi când am mers la liceu, departe, în celălalt capăt al orașului. Nu am fost un copil care stătea numai în casă. Ieșeam și eu la joacă în fața blocului, la frunza, la rațele și vânătorii, leapșa, fața, săream coarda, jucam elastecul. Cei de vârsta mea nu cred că le-au uitat, iar cei tineri le știu probabil din poveștile părinților. Sora mea mai mică, un băiețoi de fată, era tot timpul afară. Ea mai juca în plus și fotbal cu tovarășii ei. Și ar fi vrut să fac și eu la fel. Mă tot bâzăia. Da hai și tu, stai tot timpul cu nasul în cărți. Știa ea bine că dacă particip la joacă, eu o fac din toată inima. Copiii parcă se înviorau și creștea veselia. Eram prima la bancuri, știam o grămadă. Între noi fie spus, acum le-am uitat. Cântecele vremii de la cenaclu le știam pe toate. Când ploua sau spre seară, ne adunam la scara blocului și spuneam cu toții lucruri hazlii sau povești și mai ales de groază. Și de fiecare dată noi tot adăugam amănunte, încercam să le facem și mai captivante, mai scary, cum ziceți voi. Și când în sfârșit ne strigau părinții în casă, ne îndemnam unul pe celălalt să urcăm. Nu vroiam să recunoaștem, dar eram cu toții înspăimântați, puțin. Iar pe scări nu era lumină. Era perioada când se făceau economii la nivel de stat. Tremuram și de frig, căci nu aveam câteodată nici căldură și nici curent. Amintiri și, dragilor, iar m-am luat cu vorba. Și mi-au zis băieții: mamă, povestea trebuie să fie scurtă, maximum 20 de minute, altfel oamenii se plictisesc. Deci, hai, revenim. Iată de ce am luat decizia să fac 10 povești la început, ca o încercare, un fel de pariu, cu fiul meu îl mare. I-am confiscat microfonul pe care îl folosea la Discord, la LOL, mi-a instalat el programul pentru înregistrarea vocii. Apoi, prima poveste. Tocmai văzusem pe Netflix istoria Elizei Lam. Știu că n-am putut dormi toată noaptea, de frustrare. Cum? Totul pentru că avea probleme psihice, o întâmplare tragică, ziceți voi? Și am căutat subiectul pe net, videouri, apoi cărți, ceva, materiale, să încerc să o cunosc mai bine. Cum era ea ca om, ce vise avea. Refuz să vorbesc doar despre un caz și nu despre omul care este considerată victima acestei tragedii. Mi-a luat ceva timp să caut și să găsesc informații. Apoi am scris povestea. Mi-am făcut curaj și am înregistrat. Îl mare a făcut imaginile cu Midjourney. Ce bine că există, că la desen nu ne pricepem și n-am găsit pe nimeni talentat dispus să o facă. Când am văzut rezultatul, nu vă pot descrie senzația. Vocea nu părea a mea, parcă era a unei alte persoane. Sunetul destul de prost, de așa era microfonul confiscat.
Cineva chiar a scris în comentarii, teatru radiofonic, și avea dreptate, chiar semăna. Dar deja mă prinsese microbul spusului de povești. Să nu mint, era o revenire din copilărie sau din viața adultă. Când am intrat și eu în caruselul hamsterului, cel care se învârte, știți voi, în cercul zilnic. Mă trezeam la 5 dimineața, iar seara, după miezul nopții, spuneam povești fiului Îlmare, care doar așa putea adormi, iar când se făcea în sfârșit liniște, el părea în lumea viselor, puneam capul pe pernă, nici nu închideam bine ochii și auzeam: paia cu scufița. Amatorul de povești nu adormise încă. Apoi copiii au crescut, au început să aibă alte pasiuni, au descoperit jocurile pe calculator, iar poveștile mamei au rămas o amintire. Și anul trecut, în pariul nostru, am decis să le spun din nou. La început timid, apoi am căpătat un pic de curaj. Ce poate fi greșit? Desigur, mă bâlbâi la fiecare poveste. Mă precipit și sar câte ceva sau adaug și nu este chiar cum i-am propus. N-am răbdare să citesc încă o dată, dacă îmi dau seama că am greșit și realizez că am greșit. Am impresia că nu pot spune la fel încă o dată povestea. Da, mi-am zis, e ca atunci când le spuneau celorlalți, ca în copilărie, sau mai târziu băieților, nu ca o înregistrare de studio perfectă. Așa sunt eu, mai și greșesc, iar poveștile îmi seamănă. Și așa, ușor, ușor, ele s-au adunat. Iar eu am zis, hai să mai fac încă una și încă una, hai să o mai spun și pe asta, chiar îmi doresc, e deosebită. Și am descoperit că îmi place ce fac și că nu m-aș opri chiar acum. Pentru mine e chiar ca o terapie. Și ar mai fi câteva povești de spus. Și chiar dacă o fac doar în familie și pentru un grup mic de prieteni, e ca un loc de întâlnire pentru mine. Fiul mare și-a anunțat la început prietenii. Mama a pus un video nou. Vedeți-l și voi, dați-l un like, vă rog, de încurajare. Sora mea se bucură de fiecare dată. Suntem departe acum. Viața m-a dus la câteva mii de kilometri de ea. Dar ghiciți cine ascultă prima fiecare poveste? Oare de la cine primesc unicul comentariu la video și câte o inimioară? Voi știți. Apropo de asta, dragii mei, dacă doriți, scrieți și voi câte ceva. Nu știu ce vă trece prin minte. Ce vă place, ce nu vă place, ce visați, ce povești ați vrea să auziți. Sau poate să spuneți, dacă vi se pare interesantă măcar o poveste sau o idee din ea, dați mai departe și celorlalți cunoscuților. Pentru mine e foarte important să știu că am ajuns la inima cuiva, că un om s-a emoționat și a pus și el o întrebare sau mai multe întrebări. Poate nu a fost de acord cu mine, dar a avut răbdare, m-a ascultat. Chiar doar o bucățică, poate nu până la final. Trebuie să închei, dragilor. Desigur, ca de obicei, iar m-am lăsat dusă de val. Deci vă mulțumesc tuturor, băieților mei și Îlmare și cel mai tânăr, pentru ajutorul dat în această adevărată aventură. Prietenilor lor care, bineînțeles, din camaraderie susțin canalul. Și vouă, celor mai noi, prietenii poveștilor, chiar așa imperfecte, care ni s-au alăturat în ultimul timp. Vă rog să nu uitați, dacă puteți, să-mi scrieți câte ceva despre voi. Și mulțumesc, surioară, știu că în ochii tăi toate poveștile mele sunt unice. Noapte bună, dragilor! Până data viitoare, aveți grijă de voi. Trăiți, iubiți, fiți fericiți!